Fără speranță de a mai primi salariile au rămas foștii angajați ai fabricii de zahăr din Glodeni. Ieri în jurul orei 14:30, peste 700 de tone de zahăr au fost scoase forțat de pe teritoriul fabricii. Astăzi, disperați, oamenii care nu și-au mai văzut banii de multă vreme au ieșit în stradă să-și exprime revolta. Ieri, în orele după amiezii, circa 30 de angajați ai Pazii Alfa Group din Chișinău au sosit în orașul Glodeni pentru a opune rezistență foștilor lucrători ai fabricii de zahăr, care nu permiteau scoaterea materiei prime de pe teritoriul fabricii. Prin violență, aceștia au stopat revolta oamenilor disperați, iar zahărul încărcat în vagoane a fost dus într-o direcție necunoscută. La каждого работника приходилось по 2-3 работника Alfa Group. Очень грубо обращались, скручивали руки, тянули людей за ноги, за руки, за шиворот из под вагонов, потому что когда люди увидели, как они обращаются, люди спрятались под вагоны. Об этом знали все. Все. Мы обзвонили всех. И коррупцию, и полицию, и Молдова ГАЗ знала об этом, и консильер Филатов, все знали об этом. Министр железных дорог, начальник железных дорог в Бельцах. Абсолютно все знали. Все. И никто ничего. Cei câțiva oameni care stăteau la porțile fabricii nu au reușit să opună rezistență, iar unii dintre ei, pe lângă stres, au suferit și fizic. Они мне били по рукам. Сейчас я был у судмедэксперта, еще нужно пройти рентген. Потом скрутили меня головой вниз к земле и откинули от вагонов. Просто от этого стресса мне очень головные боли. La momentul de față, foștii angajații fabricii de zahăr nu mai au nicio speranță să își vadă banii. Ei susțin că nu mai au încredere nici în prezenta guvernare, care nu este capabilă să le soluționeze problemele. Никаких надежд у нас нет зарплату получить. Надежды нет, потому что нет правительства. Не знаю, уже всякая надежда теряется. Ținem să menționăm că zahărul aflat pe teritoriul fabricii aparținea fostului proprietar a Glodeni Zahăr. Materia primă care la ziua de astăzi nu se mai află în Glodeni era unica speranță a foștilor angajați să-și primească restanțele salariale. Diana Zaporojan, Mihai Moldovanu, Sergiu Muliar pentru știri.